Vai, dragă, ce bine arăți! Ce zici de mine? Foarte frumoasă. Hai, mulțumesc! Stai că vreau și eu costum de ăsta de baie. Poate încercat o frizură nouă, stil bob? Da, ăsta nu e bob, e... Nu știu nici eu ce e. Hai pe șezlonge să ne bronzăm la soarele care nu este. Ba da, uite, e soare. Da, e. Hai, sper să nu mă bronzez prea rău, da? Să-mi zici dacă mă bronzez prea rău, da? Da, să-mi zici dacă mă bronzez prea rău, da? Bine. A few moments later. Da, și... Hulk? Hulk? Bă, Maricica! Ia treze. Scoală. Bune? Nu vrei să căutăm niște oglinzi? Ia, cred că am văzut eu oglinzi. Poate ai vrea să te vezi, că ești Hulk versiunea feminină. Ești... Ia să vedem cum... Ești cărbune. Ia vină să te vezi și tu, dacă tot. Ce, eu sunt mai frumoasă? Hai că ești mai frumoasă dacă... Bă, Hulk! Bă, castravete! Dacă tu ești mai frumoasă decât mine, bă, eu măcar arată ca și cum am bronzat. Tu cum, Doamne, iartă-mă, te-ai făcut verde? Ce ai făcut de te-ai făcut verde? Da. Hai, da, pe topogane. Da, pe ce topogane? Auzi, hai să ne luăm colari. Eu nu știu să... Vorbești serios că tu nu știi să nuți? Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Hai, da, să o luăm, da, de unde luăm? Cred că am văzut acolo, la cafenea. La unde e cafeneaua? Hai, castravete, murat. Stai, mă, cărbune. Unde să găsim, mă, colace aici? Caută tu, că eu nu știu. O să fur. Am găsit. Hai, ia. Ia de acolo. Bine, hai, mai aștept jos? Da, te aștept jos. Să-mi dai și mie unul. Da, eu nu, stai așa, că la mine nu e vorba că nu știu să not. Da? La mine e vorba că vreau eu să stau așa, da? Să nu înțelegi greșit. Ai, că știu să not dacă e. Streets in the drum like down did it.